Bună ziua frumoși mei berbeși, bine ne revedem dragii mei astăzi. În sfârșit facem etalarea lunii iunie pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia berbec. Am de făcut un anunț, începând cu această lună iunie, etalările vor fi un pic nu diferite, ci pur și simplu voi fuziona partea de iubire pentru cei singuri și pentru cei care aveți o relație, împreună cu banii și sănătatea vom face un singur video cu toate amănuntele. Pentru că mai am de gând să mai fac și alte lucruri, după cum știți, tot spun într-una că vreau să fac videouri despre astrologie și nu reușesc pentru că nu găsesc timp. Așadar, cum m-am extins atât de mult cu etalările mai amănunțite, de data asta vreau să le fuzionez pe toate într-un singur video. Ok, începem. Hai să vedem. Frumoșii mei berbeci, care sunt primele sau principalele mesaje care trebuie să le ascultați de la mine pentru luna iunie, da? La nivel general, să vedem ce vrea să ne spună acest minunat oracol pentru voi. Luna iunie, berbec, relax, e momentul să cobori un pic așa ritmul, vine să spun. Caută forme prin care să te relaxezi. Avem persoană de încredere pentru tine. Hai să vedem. Și avem o problemă care nu ai terminat-o. Avem aici o piesă de puzzle care lipsește dintr-o arie a vieții tale, probabil, da? Ceva ce probabil te-a frământat destul de mult, îți lipsea acea concluzie la care să ajungi și ar putea să fie pentru unii dintre voi în legătură cu o persoană, dacă este sau nu de încredere. Unii dintre voi, probabil că asta este ceea ce vă lipsește, concluzia la care încă n-ați ajuns, dacă acea persoană este sau nu de încredere. Altceva ne cere această carte de relax care îți spune: relaxează-te, nu-ți mai bate capul în momentul de față, să mai cauți, să tragi o concluzie. Ia-ți un timp, îmi vine să spun, uite aici avem, la capătul cărților avem respect. Atâta timp cât tu îl respecti pe celălalt, vezi că te respectă, nu? Pentru că aici e o formă de reciprocitate. Aceste persoane se țin de gât amândouă. Așadar, e posibil ca acea persoană pe care tu încă nu ai catalogat-o ca fiind de încredere, da? Pentru că îți lipsește această piesă de puzzle, atât timp cât îți demonstrează că te respectă, tu, la rândul tău, respecti acea persoană, relaxează-te. Te mai agita. Ce cauți? Ce mai cauți? Ce nu-ți... ce îți lipsește? Pentru că aici e ceva ce ție îți lipsește la această persoană. Încearcă totuși să rămâi mai relaxat, da? Foarte interesant aici. Nu neapărat e vorba despre iubire. Vom vedea dacă această etalare se îndreaptă către iubire, dar cum este o etalare generală, dragii mei, să nu uităm că ne poate vorbi despre orice categorie a vieții tale, da? Poate să fie legat de job, poate să fie legat de cineva din grupul tău de prieteni, putem să vorbim despre orice. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. La capătul cărților avem 8 de bâte. Este o lună în care berbecul probabil va comunica foarte mult, wow, și va comunica cu adevărul pe față. Va fi o lună în care, probabil, ia uite ce interesant aici, pentru că aici am discuții despre viitor, în legătură cu cineva, această persoană probabil că nu știi dacă e de încredere sau nu e de încredere, discuții despre viitor unde se vor pune pe masă anumite dezamăgiri sau anumite, nu știu, răni, probabil, care s-au produs, în cazul în care vorbim despre iubire și aveți o relație aici, se vor scoate la iveală toată suferința acestei relații. Aici vorbim despre comunicare cu claritate sau cu intenția de a se împăca, cu intenția de a însănătoși, dacă vrei, de a vindeca această relație, ca să poată avea un viitor, ia uite ce fel de viitor, un viitor strălucit sau un viitor solid, să zicem așa, da? Este o lună, deci, în care berbecul
va comunica foarte mult cu adevărul pe masă. Situația este Steaua. Steaua și ea la rândul ei ne vorbește despre vindecare, ne vorbește despre o nouă șansă, ne vorbește despre sinceritate, ne vorbește despre originalitate sau a fi tu autentic. Da? Ia uite, As de spade, o lună a revelațiilor. Dragii mei verbeci, eu nu știu ce aveți voi de gând să faceți, dar aici ține foarte mult de voi. E ca și cum berbecul spune, băi, ok, până acum am făcut lucrurile într-un fel anume. Că e vorba de relații, după cum am spus aici, la un nivel general. Orice ai fi făcut, în orice categorie a vieții tale, oricum ai fi făcut lucrurile până acum, în momentul de față, începând cu luna iunie, berbecul zice, nu mai ține vrăjala. Dar știți că mie îmi place să glumesc și îmi place să destind un pic așa fețele oamenilor. Dar aici vedem, berbecul zice, mă pun pe mine pe primul loc, în primul și în primul rând, autenticitatea mea sau autenticul din mine îmi spune să nu mai accept nimic ce mie nu mi se pare corect față de mine, ce mie nu mi se pare normal să se întâmple. Și aici vedem cum probabil vei fi foarte... Scopul tău în această lună va fi unul de a clarifica multe lucruri care țin din punctul tău de vedere. Ca și cum dacă, din punctul meu de vedere, eu cred că puncte, da? Berbecul se impune, dar nu vorbim de o impunere din punct de vedere egoic. Nu are legătură cu asta, are legătură cu sinceritatea, autenticitatea. Dacă eu sunt sincer și eu sunt, creativ și eu sunt, nu știu, particip foarte mult, pentru că Steaua, să nu uităm, are două ulcele în mână unde vorbim despre un echilibru, da? Atâta timp cât berbecul consideră din punctul lui de vedere că face lucrurile corect, pe față și într-un mod echilibrat, cere același lucru. Da? Și de aia probabil că vedem că unii dintre voi n-ați ajuns la acea concluzie a faptului că aveți de văzut cu o persoană de încredere, la fel cum sunteți voi. Și aici este probabil bătălia acestei luni pentru berbec. Nu? Hai să vedem, în mintea ta doi de monede. Ești pe o parte indecis și pe o parte ești, hai să spunem așa, sigur, indecis, dar sigur pe tine. Mintea ta este duală, nu e rău, avem un 8 de cupe care a sărit. Dualitatea nu înseamnă neapărat rău, dragii mei, da? Și avem pajul de bâte care a sărit și el. În mintea ta ce se petrece este că ești între să părăsesc această situație sau această relație, sau să nu neapărat să-i mai dau o șansă, ci pur și simplu să mă bucur de cât o ține, de cât o fi, să fie. Mintea duală, după cum am spus, nu este rea deloc, pentru că ne face să cântărim foarte bine avantaje, dezavantaje, dacă ar putea să mai iasă ceva de acolo sau nu. Deci aici este vorba de a cântări. Tu în mintea ta cântărești aceste două aspecte. Să pleci sau să mai experimentezi, să vezi ce îți mai poate aduce această persoană sau această situație. Da? Foarte interesant. Hai să vedem ce mai face berbecul în subconștient în tine, să dă o luptă. Hai să vedem ce cu lupta asta, pentru că lupta poate fi pur și simplu o luptă interioară a ta. 6 de bâte, aici apare ego-ul, da? Și 10 de spade, wow! Ok, din ce înțeleg, nu e niciun fel de problemă. Fiecare dintre noi avem un ego și e normal să-l avem, dragii mei, pentru că ego-ul nostru practic nu este un lucru rău. În momentul în care ne lăsăm manipulați de ego-ul nostru, este rău pentru noi, dar în momentul în care ego-ul ăsta este sănătos, adică, băi, dacă eu știu cine sunt, știu cât merit, știu ce pot oferi și bineînțeles că aici vreau să
să primesc cum ar veni în echilibru, da? Să fie dacă eu sunt sincer și ce-am zis mai devreme, așa vreau să fie și celălalt cu mine. Și atunci vorbim de un ego sănătos, da? Nu poți să accepti mai puțin. E un numărul 6. Numărul 6 ne arată un cert echilibru. Așadar, în subconștient în tine, dacă tu ești, hai să spunem așa, ai acest ego sănătos, lupta pe care o văd în tine se dă pur și simplu pentru că ție, într-un fel sau altul, dacă tu hotărăști, pentru că aici e vorba despre lupta între mintea subconștientă și mintea conștientă, dacă tu reușești să ajungi la, hai să-l numim echilibru dacă vrei, să ajungi la un echilibru între nu plec acum sau nu părăsesc acum situația asta sau persoana asta, ci mai las să văd ce se întâmplă în timp. Vorbim despre un echilibru. Lupta din subconștient este una de, să zicem așa, frica sau imaginea pe care tu o lași să se vadă în exterior inconștient. Inconștient, celălalt sau ceilalți te văd ca fiind o persoană puternică cu care nu se pot juca. Pentru că frica ta de a îți pierde valoarea, statutul, imaginea în fața celuilalt este una foarte mare. Și lupta care se dă în tine este ca tu să păstrezi această fațetă de stăpân pe tine, vine să spun, și de impunere de respect ar putea să fie pentru alții, da? În combinație cu celelalte cărți pe care le văd aici pe masă, ar putea să fie ceva de genul ăsta pentru unii. Pentru unii dintre voi. Așadar, tu ai o luptă inconștientă destul de mare, aș spune, pentru că nu mai ești pregătit să pierzi. Sau nu știu dacă e corect spus, nu mai ești pregătit să pierzi. Pur și simplu nu vrei să mai pierzi. Ai pierdut probabil destul de mult în viață atunci când nu ai pus piciorul în prag, atunci când nu te-ai impus, când nu te-ai pus în evidență, da? Și aici lupta este cu eu nu vreau să mai cad în ceea ce făceam înainte. Și de aia susțin sus și tare cine sunt, mă susțin pe mine cu o foarte bună autostimă și cui îi place bine, cui nu îi place iar bine, da? Pe o parte ai o frică să nu fii trădat și pe partea cealaltă este ego-ul tău care te susține și spune și dacă ar fi să fii trădat cândva, eu oricum mă voi ridica, da? Eu simt un ego sănătos aici pentru foarte mulți dintre voi. Hai să vedem, în trecut, pași de cupe, ce s-a întâmplat? Te-ai îndrăgostit. Unii dintre voi, da, probabil v-ați îndrăgostit de cineva, poate vorbim despre persoane care aveți o diferență mare de vârstă între voi. Ia uite, bine, nu n-aș spune chiar așa de mare. Dacă vorbim despre iubire, vorbim despre probabil acea intrare într-o relație unde pur și simplu ți s-a luat, nu că ți s-au luat mințile pur și simplu, nu știu, a fost o chestie interesantă, romantică sau nu ciudată, ci o chestie care, un fel de relație în care ai intrat în care n-a fost așa foarte real, a fost ceva, o amestecătură între romantic, nu știu, frumos, în același timp
o imagine despre celălalt în care, da, era de încredere, dar totuși infantil, o amestecătură foarte mare pe care tu o ai aici. Cumva ai intrat, o păstrezi în tine ca pe o imagine în care ai fost cumva orbit, îmi vine să zic, da? Pentru că atunci când tu ai intrat în relație cu această persoană, unul dintre voi probabil era pe experimentare, celălalt și-ar fi dorit ceva mai serios. Și aici e ca și cum, habar n-am de ce am intrat în relație sau de ce am început ceva cu persoana asta, nu? A fost o chestie, nu știu, simt aici ceva ciudat, o chestie între adolescenți, chiar dacă probabil aveți o vârstă peste 40 de ani aici. Ok. Ce nu se recunoaște, probabil că nu se recunoaște, niciunul, nici celălalt n-au recunoscut, cel puțin în ultima perioadă, niciunul dintre voi nu a recunoscut că ar fi vrut ceva mai mult de la relația asta. Pentru că unul bătea pasul pe loc, celălalt era așa, acum era disponibil emoțional, după aia nu mai era disponibil emoțional. Aici era o chestie, e foarte interesantă combinația asta pentru trecut. Dar hai să zicem că aici asta a fost, nu mai este. În momentul de față, ce vedem este că pentru unii dintre voi, dacă vorbim despre relații stabile, ce a fost între voi în ultima perioadă e ca și cum rămâne în trecut. Ce începe începând cu această lună iunie este probabil acest proces de a ok, hai să ne împăcăm, dar, da, să echilibrăm relația, să vindecăm tot ce putem să vindecăm, dar din punct de vedere al sincerității și al reciprocității. Să facem nu așa cum zic eu, pentru că mă impun, nu mă impun, aici nu se impune berbecul, ci pur și simplu are nevoie ca totul să se facă în echilibru și să participe și celălalt. Da? Faptul că există varianta ca pentru unii dintre voi să încercați să alegeți între dacă să plecați sau să rămâneți în această relație, eu aș spune că nu este un lucru rău. Atâta timp cât încă nu ai încredere totală în această persoană, ideea este să se vindece, ideea este să se vorbească. După cum am zis aici, vorbim despre lucruri care au durut, trebuie puse pe masă ca să se poată vindeca. Da? Ok, hai să vedem. Pe viitor, 6 de spade. 6 de spade ne arată, în primul și în primul rând, traume, în al doilea rând 6 de spade, ca sfat este pleacă. Asta ți se spune. Magicianul. Hai să vedem. Nu tragem concluzii direct. Mai avem eremitul și rege de cupe. Dragii mei, această problemuță pe care o vedem aici la voi, în luna iunie, trebuie scoasă pe masă, discutată, rezolvată, vindecată problema. Da. Următoarele 3 luni de zile trebuie cumva tratate. Dacă aveți o relație, această relație trebuie făcută, în această relație e nevoie de terapie. Pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea. Pentru cei care știu că au trecut prin perioade foarte urâte, foarte traumatizante, poate nu v-ați mai respectat în ultimile luni, nu știu, ceva s-a întâmplat care a făcut ca voi să ajungeți la concluzia că poate persoana asta lângă care sunteți nu este o persoană de încredere cu care puteți avea un viitor, pentru că steaua ne vorbește și despre viitor. Viitorul, claritatea despre viitor este foarte importantă și am văzut aspectul cu viitorul și aici, da? Deci, după cum am spus mai devreme, viitorul este foarte important pentru că berbecul vrea un viitor solid în care să existe încredere și bunăstare și bunăvoință și de toate în relația și în casa lui. Da? Așadar, cei care știți că aveți foarte multe bagaje traumatice în viața voastră, în relația voastră sau în legătură cu persoanele pe care acum nu le mai vedeți de încredere lângă voi, aveți nevoie să faceți terapie. Nu aveți cum altfel.
terapie de cuplu în cazul celor care vorbim despre iubire și terapie singuri ca voi să puteți să ieșiți din, să vă vindecați traumele, da? În general vorbind. Magicianul, lângă această combinație, hai să vedem cum era așezat, era așa. Pentru unii dintre voi, magicianul ne poate spune că voi puteți singuri să vă rezolvați tot felul de traume pe care le-ați adunat în timp, în relații. Puteți să faceți un soi de miracol, dacă vreți, în momentul în care vă îndreptați privirea către voi, înăuntrul vostru. Eremitul vine cu această energie de introspecție interioară. Cât de mult am oferit eu în relații sau cât de mult nu am oferit, pentru că depinde, pentru fiecare e diferit, da? Cât de multă magie am pus eu sau cât de multe lucruri bune am pus eu, pentru că magicianul ne poate vorbi despre manipulare. Manipularea poate fi atât pozitivă cât și negativă. Introspecția se face către tine însuți, ca să poți să vezi cum să treci mult mai repede către vindecare, să ajungi la liman odată, da? Să nu mai stai să te... În inconștient avem 10 de spade și 5 de spade. Să nu mai stai să te gândești dacă ar fi să mai suferi odată, că tu nu mai vrei să mai suferi. Nu are importanță ce fel de lupte sunt aici, este vorba despre suferință. Da? Ca tu să poți să treci cu bine și să ajungi la liman, să te vindeci cât mai repede, în următoarele 3 luni de zile, e nevoie să faci introspecția foarte, foarte profund în tine, să vezi unde-i buba, domne? Pentru cei care aveți o relație sau aici vorbim despre persoana la care credeți voi, persoana de lângă voi, care voi nu mai aveți încredere în ea în momentul de față, în următoarele 3 luni de zile, vorbim despre o distanță între voi, probabil. Unii dintre voi veți decide să vă îndepărtați. Nu vorbim despre răceală, pur și simplu vorbim despre am nevoie de un timp cu mine, da? Vreau să stau singur o perioadă ca să pot să-mi dau seama dacă vreau să am de-a face cu un magician. Magicianul înseamnă manipulare, după cum am spus, are foarte multă putere de manipulare magicianul, deține toate elementele, este uns cu toate alifiile, da? În cazul unui bărbat este un bărbat seducător care știe să-ți spună cuvintele pe care tu vrei să le auzi, nu neapărat să fie adevărate. Și aici e vorba de dacă tu stai și cântărești, dacă să rămâi în relația asta sau să mai experimentezi, să vezi unde poate duce, în următoarele 3 luni de zile te văd cumva că vei decide să te îndepărtezi ca să poți faci tu, într-un fel sau altul, să faci acea introspecție, dar pentru a găsi un răspuns dacă vrei sau nu să-ți asumi această participare la această relație lângă un magician. Magicianul poate fi și femeie, bineînțeles. Da. Concluzia. 4 de cupe. Interesant. 4 de cupe este o carte a insatisfacției emoționale. Nu mă simt iubit. 8 de spade. Ok, am mai sărit 2 cărți. Avem, ia uite, se repetă 8-ul de bâte și cavalerul de spade. Dragii mei, concluzia acestei etalări este că probabil nu veți ajunge la nicio concluzie. Pentru că există și un sentiment de nimic din ceea ce mi se oferă nu-mi convine sau nu-mi place, nu mă satisface ceea ce primesc din exterior.
Și aici din nou vorbim despre o luptă, dar este o luptă cu tine. Poate unii dintre voi vă veți critica foarte aspru, ca și cum tu te pui așa, în momentul în care vei face această introspecție, vei găsi probabil în tine faptul că nimic nu te satisface sau nimic nu-ți convine la persoana despre care vorbim. Da. Că nu ți aduce, dacă ți aduce flori, nu ți aduce floarea care ție îți place, de exemplu. Dacă, în cazul bărbaților, de exemplu, acea femeie pe care tu nu știi dacă e de încredere sau nu, îți face o invitație sau îți zice, nu știu, hai să-ți fac un masaj, habar n-am, poate să fie orice, această ofertă. Aici am o mână care oferă, da? Bine, o mână, nu se vede mâna, mă rog. Avem un cadou, îți face un cadou, tu întotdeauna te gândești, nu știu, păi nu-mi trebuie mie masaj sau, nu știu, nu vreau să văd filmul nu știu care, dacă te invită la cinema. Există o chestie pe care tu o vei descoperi în tine, faptul că în anumite momente ești foarte capricios și că parcă niciodată nu ești satisfăcut. Și din nou intri în bucla în care începi să te înjuri pe tine însuți, da? Începi să zici, ia uite, iar ai început, iar nu-ți convine nimic, poate să-ți dea omul cât ți-o da, tu tot nu ești mulțumit. Atenție pentru că te întorci în buclă. Nu știu dacă faptul că conștientizezi că nimic din ce ți se oferă nu-ți convine, eu spun că e un lucru bun. Pentru că ne ajută să ne vedem pe noi exact așa cum suntem și implicit să ne acceptăm așa cum suntem. Când suntem conștienți, n-aș spune că e o concluzie rea. Ce este rău în această combinație este să stai cu gura pe tine și să te înjuri, da? Deci nu-ți folosește la nimic, pentru că te întorci înapoi de unde ai plecat. Dacă aici nu vorbim despre faptul că descoperi în tine că ești capricios și vorbim despre faptul că nu te simți iubit, nu te simți băgat în seamă, simți că îți lipsește ceva de la persoana asta, cu toate că tu ai făcut introspecția, poate că te vei îndepărta o perioadă, poate, nu știu, tot ce am zis până acum. Concluzia este că nu te simți iubit. Aici vorbim despre cum îți dorești tu de fapt să fii iubit. Gândește-te, tu analizează ce primești, analizează ce îți lipsește sau ce ți-ai dorit tu, cum ți-ai dorit tu să fii iubit. Pentru că e posibil, ca unii dintre voi să fiți foarte fixești, da? Aici avem o minte foarte, hai să o numim încarcerată dacă vrei, da? O minte foarte vine să zic pătrată, nu știu de ce îmi vine cuvântul ăsta în cap, în care, domne, eu vreau să mă iubească așa, dacă nu mă iubește așa, nu știu, sau dacă nu mi oferă nu știu ce, aici e un nu știu ce, da? Dacă nu mi oferă nu știu ce în această relație, eu nu mă simt iubit. E bine, în momentul în care ajung la concluzia de ce este ceea ce tu îți dorești cu adevărat ca să te poți simți iubit, nu-l ataca pe celălalt să stai cu gura pe el și să zici, tu niciodată nu-mi dai, tu niciodată nu-mi faci, tu niciodată nu-mi treci. Nu, pur și simplu încearcă această furie să o ții în frâu. De ce? Pentru că aici poți să spui lucrurile foarte, să-l înțepi pe celălalt, să-i reproșezi și nu știu dacă este cazul să faci acest lucru. Pentru că cavalerul, orice cavaler în tarot ne indică o acțiune. Dacă tu vrei, ți se spune mai repede, treci la acțiune verbalizând, domne, ce-ți dorești tu, nu atacându-l pe celălalt cu tu niciodată nu faci, tu niciodată nu-mi dai, da? Tu niciodată nu mă iubești, tu niciodată nu mă scoți în oraș, nu știu. Habar n-am, fiecare cu... Sau tu, dacă ești bărbat, de exemplu, păi tu niciodată nu te pui sexy pentru mine, nu? Sau nu faci nu știu ce Dumnezeu îți dorești tu. Păi spune-i, dar nu-i spune cu te-ai îngrășat sau
nu știu, pot fi o anumite atacuri la persoană aici, deci atenție mare și bărbați și femei cum reacționați în cazul în care, dragilor, voi aveți o problemă de persoană de încredere, că nu știți dacă persoana de lângă voi puteți avea încredere sau nu în ea. În loc să ajungem aici să atacăm și să spunem anumite lucruri dureroase și să intrăm din nou în buclă, mai bine ne relaxăm. Și să nu uităm că indiferent ce s-ar întâmpla și celălalt merită respectul la fel de mult ca și noi. Da? Despre asta e vorba. Berbecul are nevoie să învețe, în primul rând să-și păstreze calmul, în al doilea rând să observe foarte mult, să-și facă și introspecția lui interioară, dar să observe foarte mult și dacă are de-a face sau nu cu un magician. Aici e vorba despre asta. Dar dacă ai ajuns la concluzia că ai de-a face cu un magician și nu te va putea satisface vreodată această persoană pentru că tu vrei altceva, nu ataca, pur și simplu spune-i cu respect persoanei respective că nu aveți aici, nu știu, potrivire de caracter. Nu știu ce să zic, da. Pentru că este mult mai ușor să ataci, dar este mult mai greu să vezi unde sunt bubele. Pentru că fiecare dintre noi avem o bubă undeva. Și cum am spus aici, cu mintea asta așa cumva strictă, gândește-te și la bubele pe care le ai și tu înainte să iei o decizie dacă persoana aia este de încredere sau nu, pentru că ar putea să fie invers și nici tu să nu fii o persoană de încredere. Da? Nu știu dacă m-am făcut înțeleasă aici. Adevărul și ceea ce am spus mai devreme, sinceritatea berbecului este una foarte ieșită în evidență în această lună, dar înainte de a zice că celălalt nu este de încredere, trebuie să vedem și noi cât suntem de încredere. În primul rând, cât de sincer suntem cu noi, în primul rând, și apoi cu celălalt. Da? Deci aici e vorba despre a recunoaște și față de tine cât ești de sincer cu situația, cu persoana sau persoanele, da? Din situația asta pe care o vedem aici la voi. Da, ca întotdeauna, detaliile foarte interesante, nu mai am altceva, dragii mei. O pupăcesc cu mare drag și ne vedem data viitoare. Ciao!